Salutare, dragi prieteni, ce mai faceți? Bine ați venit la un nou episod, mai exact un nou tutorial pe acest canal. Cum să face să se audă Bandicam cât filmezi și cum să faci să nu se mai vadă ecranul în jumătate. Ok, prima dată intrați la video și dați la setări. Aici, la înregistrare sunet, lăsați bifat. Aici la salvează pistele audio, nu lăsați nimic. Aici, dacă vreți cu căști, dați speaker și dacă vreți cu fără căști, dați microfon. Aici vă selectați volumul. Bun, al doilea pas. Dacă vreți să filmezi totul, deci tot și jocurile și tot, lăsați aici, la ecranul ăsta portocaliu. Bun. Și dacă vrei să nu se mai vadă ecranul în jumătate, dai la chestia asta, aceste două pătrățele, stați puțin, și dați la ecranul întreg. Îl găsiți voi și gata. Cam atât cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați un like, share, subscribe și multe altele. Pa, pa!